Au ieșit firmele cu minimal invaziv, cu o incizie aici și o incizie aici, se face toată corectura. Bineînțeles că ne-am arătat, deși la unghiul care este mai mare, vorbesc de, nu de halux valgus unghiul. Deci la unghiul intermetatarsal, care este peste 25 de grade, nu aveți șanse să corectați unghiul intermetatarsian. Pentru că facem un picior așa și așa, însă nu schimbăm aici nimica. Din cauza asta, deci, Lapidus vine de la numele lui Lapidus, a fost un chirurg mare Lapidus, care a început de multă vreme, după aceea a adormit tehnica asta și acum, deci în ultimii ani, iar mers înapoi, însă să trecem la tehnică. Deci, care este incizia? Eu încep totdeauna aici și mă opresc aici dacă nu știu dacă mai am nevoie și de echinul. Deci, începutul este totdeauna la articulația de bază de haluce. Se deschide, de obicei este foarte, foarte groasă capsula articulară, știm toți. Am nevoie de lamă, da? Și prima, ceea ce faceți, deci prima, după ce ați preparat, vă uitați la toți, prima ce face, se taie totdeauna această parte de os, care este problema mecanică din cauza deformității. Da? Foarte important, vă rog să mențineți, să nu atingeți linia de șanțul sezamoid. Dacă ați tăiat acolo, aveți subluxație spre medial și atunci să știți că ați făcut o greșeală foarte, foarte mare. Deci, și meglemrii, vă rog, să cumpărați toți care vreți să faceți chirurgie de picior. Fără meglemrii, că am uitat să spun, deci începeți aici și începeți să mai întâi release-ul. Când fac eu release-ul, asistentele fac așa, face și după aceea se deschide toată articulația și mai ales rezecția aductorului. Da? Haluce se face rezecție pentru că nu se poate corecta fără. Deci atunci, ori așa, dar mai bine din partea asta, eu fac totdeauna așa, deci facem, să spunem aici, că preserăm, nu. Prima chestie care se face, da? Ați tăiat, vă rog să păstrați. Vă rog să păstrați pentru că s-ar putea să aveți nevoie. Între timp, cât faceți voi altceva, asistenta, voi nu aveți asistentă, asta e problema mare, deci face decorticare și face o parte spongioasă. După aceea, aici ați preparat, deci ați făcut release-ul, ați tăiat aductorul haleciului, atunci treceți la articulația aici, deci se prelungește rezecția până aproape aici și se prezintă articulația tarsometatarsiană. Noi avem, v-am spus, acest lamina sprider, cum se spune pe românește? Distractorul este mic, este foarte, foarte bun, să știți că puteți să folosiți la tot piciorul, este un luxus foarte mare, pentru că nu ține nimeni, nu spune că deci ai pui două key wires de 2 mm, se pune, de obicei ar fi bine să puneți așa, da? Ca să nu vă deranjeze după aceea la lucru, faceți distracție articulației și eu nu fac cu lamă nimic. Pentru că am trecut, pentru că dacă faci rezecția, nu ai șanse să nu pierzi, nu că nu ai control. Control ai, dar pierzi sigur de lungime. Și ar fi foarte, foarte bine să nu pierzi lungime, așa că noi luăm asta daltă. Am o daltă foarte, foarte bună, care este puțin rotundă, da? Și facem decorticarea numai cu daltă. Deci nu scoatem nimic, absolut nimic din os, da? Și după aceea se fac forajele astea cu key wire și după aceea această buffering. Este foarte, foarte important pentru că sigur că atunci avem o suprafață spongioasă și vindecarea este mult mai rapidă, da? Am făcut asta, nu știu dacă tăiem asta acum, putem să facem fără să tăiam, numai să punem șurubul și placa. Dacă vreți, tăiam. Da? Bine. Deci, să spunem că am deschis, am făcut decorticarea, da? Și aici suntem deja pregătiți. Atunci, prima chestie care se face, se pregătește articulația, am decorticat, am făcut totul și după aceea închid
cu distractorul și văd dacă vreau să plantarizez, dacă am problema plantare aici, plantarizez și ridic automatic ca să scot presiunea aici, ori las la 0 grade, pentru că plăcile sunt la 0, la 1, la 2 până la 3 mm. Deci pot să fac plantarizarea tarsometazanul 1, da? După aceea începem să pregătim. Să știți că acum am trecut la șurubul plantar. Până acum făceam numai dorzal. Am încercat de vreo 15 ani, facem cu ordine toate posibilitățile, care este mai simplu. De aici nu prea merge, că ieșeam aici undeva. Aici ieșeam de multe ori plantar. Însă, dacă faceți, deci aici plasarea, în primul rând, un key și după aceea faceți forajarea cu un burghiu de 2,5 mm, aveți puțin, scoateți, desfaceți cu key după aceea burghiu, ca să nu faceți greșit. Când ați făcut cu burghiu numai aici puțin, aveți cu key posibilitatea să-l puneți mai jos sau mai sus, în astfel că aici, deci, direcția șurubului ar trebui să fie așa, da? Pentru că de multe ori veneam așa și era prea puțin compresie. Dacă ne uităm la anatomie, acum de ce trecem la partea plantară? Pentru că în placă, definitiv, imediat, da? Poți să pui într-unul din gaurile de placă, deci faci compresia în placă. Aici facem, deci, șurubul și după aceea peste ea placă, da? Deci, am făcut aici, putem să punem dăm asta mai scurt puțin. Este prea mare pentru șurubul ăsta. Asta mai... Ne descurcăm. Eu totdeauna fac cu guide-ul, că este mult mai ușor, da? Să spunem că facem de data asta... Deci, să știți că trebuie... Deci, puneți key-wire-ul, după aceea veniți cu un drill, pentru că acum, dacă merg numai cu asta, n-am posibilitatea să fac variație spre plantar sau spre dorzal. Însă dacă am 2-3 mm aici, 2,4 mm în acest caz, da? Am făcut, deci aici știu unde trebuie să intru, vin cu drill-ul, după aceea pot cu key-wire-ul să fac, aici este mult mai simplu că nu avem țesuturi moi, și atunci pot să intru așa plantar și să știți că... Da. Nu, fac 3-4 mm ca să am, dacă ai trecut la articulație, n-ai nicio problemă. Că oricum este microfer, faci în plus, încă mai așa, da? Să știți că de obicei este tendința să intrați așa, nu știu de ce, și eu la început. Deci trebuie totdeauna să uitați la axă de la raza de la metatarzan 1, chiar puțin mai spre medial, că aici avem destul loc. Și atunci mergem... Asta fac sub un control radiologic, să știți, cu fluoroscop. Da. Hai să deschidem asta, da? Este primul pas, da? Acum, pentru că încă am mobilitate, da? Prea multă mobilitate. Ia deschide asta puțin. Hai, închide acum. Închide. Deci, în poziția asta, pot să mișc eu puțin ceva, da? Ca să spun că închid, însă nu se închide niciodată. Din cauza asta, dăm un key-wire, unul dintre ei, da? Prin această incizie, deci nu avem nevoie de incizie suplimentară, prin abordul medial, putem să ne uităm, pentru că să știți că să spuneți că faceți așa că suntem foarte buni, nu merge. Mai bine prezentați, deci foarte bine ca să vedeți. Eu pun de obicei un homan aici și un homan aici și văd foarte bine. Ați văzut la început, făceam așa, pentru că aveam frica că să nu se facă vreo fractură aici. Am 3 fracturi aici, care s-au ridicat foarte perfect. Dacă nu spuneam la pacienți, nu știau, dar ești obligat să spui că dacă vine ceva... Deci, aici puteți să intrați și aici dacă vreți, însă, având nevoie eventual să facem o corectură, eu merg aici puțin proximal de cap, da? Și după aceea se face... De obicei, uneori este obligat să ridici, da? Și când ai făcut asta,
prima chestie ce o faceți ca să nu faceți greșit, nu în poziția asta faceți stabilizare și după aceea șurubul. Deci închideți articulația, da? Hai să spunem noi închidem aici și după aceea aveți aici situația unde vi se deschide puțin, da? Pentru nu a rămâne deschis așa, țineți așa, faci șurubul, da? Și aici ați fixat deja cu șurubul aici și după aceea placa de neutralizare, da? Și placă, mă rog, noi avem placa asta. Am spus, acum este foarte modern placa de la Synthes, este foarte, foarte bună, a făcut ordine. Eu am multe plăci, așa că placa aici se pune, o pui așa sau o pui direct aici. De obicei ești în colizie cu șurubul, din cauza asta, deci ar fi aici mult mai bine. Hai, pune cineva placa, da? Hai, luați. Da. Da, vedem acum când... Nu trebuie canulat. Nu. Deci placa are guide-urile, da? Dacă este unghi stabilă, da? Dacă nu, atunci... Deci... Da. Ar fi bine pentru că este mult mai bine, se fixează bine pe placă, da? Lasă să spunem ce am făcut. De obicei șuruburi de vreo 24-30. Un șurub, Alex? Da? 24. De câtva. Le punem pe os, nu... Fără șubreniță merge prost? Așa am învățat. Da? Vă rog voi să faceți un bunt și un protest mare în România ca să începeți să lucrați cu asistente medicale pe masă. Să știți, este păcat. Pe cont păcat de resurse. Da, asta este păcatul cel mai mare, că rezidenții în loc să stea să învețe ceva, fac instrumente, da? Mă rog, hai să mai facem încă un șurub, că vrem să facem, da? Dă unul de nu știu cât, unul care este acolo, hai. Nu contează. Nu contează, unul. Aici să nu fie șurubul mai mare de 3... Aici să nu fie șurubul mai mare de 36, dar de mărime 3 mm, da? Pentru că totuși metatarsianul 2 este mic și aici eu am 3 mm, da? Dacă este 3,5 de la AP, nu este nicio problemă. Da. Poftim? Să fie filetat, pentru că aici la sfârșit trebuie să facă compresia, da? Hai să facem aici, avem un burghiu canulat? Hai. Nu. Era unul canulat. Dane, avem un burghiu canulat mic? Stai să vedem dacă... Dă-ne o broșă mai mică. Cred că asta este mai subțire. Nu, asta e mai subțire. Scoate asta, te rog. Și aici intră. La fel. Da. Să știți că o să vă placă mult asta tehnica. Asta este, într-adevăr, că faci corecturi la toate unghiurile și poți să combini cu totul. Deci, ați văzut, actrița aceea care a venit la mine, vrea totul. Vrea și picior frumos și... Gata. Ok, dă.
Deci eu nu dau și la... Eu fac cu burghiu... Ea nu merge. Exact asta se poate întâmpla și în sală, da? Da. Deci nu e asta. Putem să discutăm un pic acum, ăsta e momentul în care puneți. Da? Între 1 și 2, după ce ați pus placa? Nu. Asta am pus pentru noi. Nu. Mai întâi închidem. Deci când am intrat aici, închid, pun la unghiul închis și după aceea pui placa, da? Dar primul șurub. Șurubul de compresie, deci când am închis eu aici așa, da? Asta merge. Am închis, da? deci am închis fără șurub aici. Fac în poziția cum este închis unghiul, fac șurub de compresie, pun șurubul ăsta și la sfârșit placa. Pentru că dacă am închis aici, nu mai pot să mișc nimic. Da. Așa forțează zona de artrodeză presiunea între... Cum? Și așa presiunea între 1 și 2 forțează focarul de artrodeză. Aici? Da, sunt deja în poziție pe care o vreau. Da? Deci eu am corectat, da? Am corectat, sunt în poziția care vreau, fac compresie și aici nu mai schimb nimic. E deja. Care este scopul celui de-al doilea șurub ăsta? Ca să păstrez unghiul. Să ridică unghiul. Da. Și după... Deci ele se strâng, unul cu doiul se strâng. Da. Doiul e de obicei destul de fix dacă ar fi neiform. Păi tocmai de asta, pentru că din cauza asta nu se mai mișcă. Chiar dacă scot șurubul după aceea. La cât timp scoate? La 6 săptămâni. Și în acest timp n-are voie să calce pe antepicior. În momentul când scot acest șurub, atunci începe să calcă și să meargă pe antepicior, da? Deci eu dau numai până aici, bineînțeles. Da. Tropul este o variantă? Da, este, dar eu nu folosesc pentru că avem o experiență foarte, foarte proastă. Tight rope-ul este totuși ceva ce se mișcă, nu? Și face iritație aici, avem lărgire, dar sunt mulți care folosesc. Eu am folosit de vreo 5-6 ori, niciun pacient n-a fost mulțumit, așa că eu nu văd tight rope-ul e mult mai scump decât un șurub. Șurubul se scoate în anestezie locală, așa că costurile nu ar fi 3 mm canulat de sintez sau de la AAP 3,2. Da. Bine, noi n-am tăiat nici aici. Deci asta ar fi principiul ca să, da? După 6 săptămâni se scoate, dar... Ăsta pe 6 săptămâni de compresie. Da, și după aceea pleacă, da. Calcă cu piciorul ăsta, dar nu face... Calcă a doua zi, imediat. Imediat a doua zi calcă. Sandale de scoatere a... Da, este ăsta de la Orto Darkovic, da? Până la urmă, șurubul e filet complet sau așa? Nu e complet. Nu e. Dar în prezentare aveați cu filet complet. De asta. De compresie. De compresie. Da, asta nu. Nu era cu filet. Nu, niciodată. Da? Da. Cum cuantificăm când folosiți scula aia? E greu de McHenry ăla. McGlamry. Ok. Da. McGlamry. Da, Ok. da. Câte grade de... Că ați spus că există pe mai multe. Nu. Cât de larg e, nu grade. Grosimea lui. Depinde de la femeile mai mici, se folosește totdeauna unul de 8 mm, la bărbați de obicei 10 mm, da. Dar dacă ai numai unul, poți să folosești la toți. Că chestia este să nu cumva atingi... E ca o daltă șghea, am văzut așa. Da, este foarte bună, să știi. Eu fără asta nu pot să lucrez. Căutat pe internet, am căutat și se găsește. Nu costă, cred că 200 sau 300 de euro. Nu, mai puțin. Costă 60 de euro pe anumite site-uri și 110 pe anumite site-uri. Dar sunt de mai multe dimensiuni. Dacă ai numai o dimensiune de 9, poți să folosești și la femei și la bărbați, la toți. Eu am luxus că pot să spun asta îmi trebuie, numai Dumnezeu că nu vine, am totul, dar dacă aveți unul sau
De obicei, două sunt mai bine, pentru că unul se desterilizează. Dar să știți că, pe cuvânt, eu mor când mă duc undeva să fac live surgery dacă nu am McGlamry. Și de obicei iau unul în geanta, dacă nu au, te deschide asta, că e mult mai ușor. Faci o dată, de 2 ori, de 3 ori, și Dan a văzut, lor cred că le-am dat, da, McGlamry-ul. Deci este un instrument, pe cuvânt, fără el, de obicei, tot ceea ce face release aici nu se poate, adică se face mult mai ușor cu McGlamry. Da. Deci este grupul următor. Ce instrument a spus că trebuie la chirurgia piciorului? McGlamry. McGlamry. E un chirurg mare american. MC Glamry e scrie, da? Și 20 de minute. 20, da. Și 5 și 25. Is correct. It's coming out? Yes. This is not good, so I have to correct it. Yeah. Once you have a wrong direction, then it becomes difficult. Yeah, it's good. It's okay. This is okay. So now we have to over drill it. And for over drilling it, you also have to control by imaging about 5 millimeters close to the joint, but not into the joint, because this is a big one. We have the over drill. Okay. This one, yeah. This one. This one. Yes, the reaming. reaming. So do you need this one? Yeah, so, yeah. No, it's, No. it's Usually, first, yes. Usually we use this because you have a 1 centimeter incision, yeah, and we use this. Yes, this is just to protect the soft tissues. Yes. Okay. Thank you. Is it right? Thank you.
Stop. It's close. Is it close? So can you read how much it is? It's 30. We have to. It must be a little bit longer. Yeah. Okay. Now we insert the C nail. The sustentaculum is here. You always have to be sure if you are on the right or left side. Yeah. And the assist will give it to you. So then, just by turning, you insert it. Yes. And we always start with the sustentaculum. Yeah. So we need the guiding system for the sustentaculum, and you palpate it. Yeah. But in reality, you have to make an axial view and control if your guiding wire is correct. Yeah? So we need the guiding. Yes, and this one here. Yes, okay. So because I don't have a C-arm now, I just approximate it. Yeah. Okay. Pardon? Yeah, you have to see it here. So, okay. Who's going to drill? Somebody can drill it now? Lady first. Okay, just... Sorry. Okay. It runs through? Sabotage. Yeah, good. Oh, no, go back. Probably, no, just withdraw it completely. My nail is not deep enough in. So this is, you have to control that the nail is deep enough in. Otherwise you come out behind the sustentaculum, but you have to enter the sustentaculum. I think we are not enough inside. I have to over drill a little bit. I have to over drill. We were not deep enough in the bone. And therefore the guiding wire runs posteriorly to the. So if you over drill under fluoroscopy, then you can stop early enough. Now it could happen that I run a little bit through. So yeah, you see it? Yes. Okay. So I'm close now. This one has to be perpendicular. Yeah, only with this, yeah. So yeah, because it rotates, you don't know how, but usually it's in this position here. So where the tubercle here is, this would be about the correct precision. But you have to control with the fluoroscope. Yeah? Otherwise you... Okay, just do it. Good, stop. A little bit back. Stop, good. Okay. Okay, so now it's more or less perfect. Huh? This is the very first one. This has to be 100% correct. If it's not correct,
you are running in difficulties. Yeah? So always make an axial view. And when the patient is in a lateral position, you have a block, radiolucent block below the foot. And then you can go with your X-ray beam like this. And then you have a real good axial view. And you control this K-wire here. So now you can do the next one. We need a guide. And we will do the second K-wire before we start with the first screw. Yeah, because you need rotational stability now. Okay. Just do. Good, good, good. Okay, stop. Okay. So now we start with the very first one again. We take this out. We take it out and then we over drill it now with a drill. Okay, so now drill. Stop. Go back, go out, and now measure. Now measure how long it is. You see it? 45. 45 is good. This is usually 45, around 45. So now you insert the screw, and then you do the same for the second sustentacular screw. Yes, take it out. Still a little bit. What's wrong? Still. Go on. Ai strâns sau să strâng? Ok. Okay. Uite, fii atent, cam până Okay. la 3, până la 3. Stop, suficient. Okay, measure it. So, and as soon as these two are in place, it's very easy to do the rest, because now after these two you will do this both superior ones, and then you will do the lateral ones, and in minimum we always use 6 screws. So you could use a 7th one here, but you have to be very sure that you don't destructure the peroneal tendons, because this is always close to the peroneal tendons. But if you look into the synaesthesia approach, you can see it and control it. Otherwise, you split a little bit the soft tissues and don't touch the peroneal tendons. Okay, go ahead. It's a little bit tough, because it's a strong bone.
tânăr. Da, pacientul tânăr. E ca accident de șoc. It's a young patient, yeah? Still a little bit. Okay, now we do the next drilling. We need the guide. The guide. Nu ăsta roșu. Ăla roșu, da. Okay. So you can already drill now. Use the drill. Yes. Because now everything is easy, because the instruments are very precise. Yeah, you have no problems. So please go on. You have no problems to hit the nail. Yeah, because the instruments are very. It's not right. Puțin aici. Aici flambează. Trebuie să fie axat. Okay. So measurement. Yes, read it. 40? I can't see it. No, it's 45. I think it's 45. Oh, isn't it? What is it? 40? Okay, we need 40. Sunteți în direct. Online? Nici tu și pe așa două. Trebuie să faci așa umbri, nu? In 2 minutes, please change tables. Și noi ne-am terminat operația. Haide așa. In 2 minutes. Să facem de aici? Yes. Okay. Și acum desfacem. Nu, mai Yes. ajung 3. Ajung 3? It's okay? Good. See how we insert the cup. Ah, the cup? Yeah. So at the end, if all 6 screws are inside, you just remove the guiding arm. Stai, scoate. Și acum dai afară. Și pui șurubul celălalt. And with the fluoroscope, you see if you need 0, 5, 10 millimeters, that it's more or less plain. Da, să fie până. More or less plain. And now it's an imbus here. Do the nails come in a variety of sizes, or it's just the end cap? Închidem operația. This is the end cap. Yeah? It's just the end cap. This is the end cap, yes. Gata, ești filmat. Okay, so it's done. Okay? Gata, luați la casă, domnule. You're welcome. Ia și șuruburile acasă. E la casă, gata. Acum poate să joace așa în continuare. Pune-l aici în... Okay, enjoy. You're welcome. You're welcome. Okay, so we do the next. So we have 4 groups. 4 groups. Vă rugăm schimbați mesele. Please change tables. Microphone, please. Yes. Does the Okay. It's okay. It's okay. Yep. Okay. Stai că m-am putut. Thank you.
Well, we just let's change the foot. Yeah. If you finish the amputation, The let's change amputation, it. yeah. Okay. So that's it. Yes, that's going to be like that. Okay, good. I think it's steady, I think. Okay. So, what are we going to do? We are going to do while osteotomies. Whom of you do while osteotomies? Who do you prefer? Well, I did it only twice, but I was not so satisfied. Why? Why was that? I think my technique wasn't perfect. Wasn't perfect. Okay. And did you analyze the problem? What was the problem? Do you know the problem? Or it's just so far away you... Not really. I think I didn't have the right tools to do it. The right tools to do. Okay. So practically... I have a blade which was too thick in my opinion. Okay, okay. So practically what we do is that we shorten the bone. Yeah. We do it, we cut out a slice. And the only mistake I try to show you is what you can make. It's just two mistakes. You can either be too steep. If you are too steep, you get a massive plantarization and problems afterwards. If you are too flat, and for normal you aren't, because there is still a toe and your assistant's hand what's in your way, So too flat is for normal not an option. Too steep, it's the biggest problem. And I can show it here the best. You just look at the metatarsal head, and that's the angle you should aim, It is a bit flatter here, and that's the angle you should aim your osteosynthesis, your cut. Thank you. Yeah, your cut, your osteotomy. On the soft tissue also, because sometimes soft tissue is you just palpate it. So you palpitate. Yes. Okay, yeah. But that's the theory behind it. Yeah, you don't want to be too steep, and you don't want to be too flat, because you get a big bone stock here, and it's a problem if you want to move the bone then. So what you practically do is you have your assistant there. He's trying to hold away the soft tissue, and you come here and you look where the bone meets the cartilage. Yeah. Right on that edge. Right on the edge, you do your osteotomy. You try not to be too steep, because you always try to be steeper than you need to, So I'll palpate it. When it's open, you also can look at the joint, You have your hormones there, so you just look at the joint, how it's going to be. You try to palpate it, and that's the angle we want to aim, That's the angle we want to aim. So you go in here, and on the edge, yes, thank you. So this toe is a bit in our way here, because we can't move it. So again. So practically it should be like this, okay? If I can show you a trick, if you want to take out a slice, don't cut through the second corticalis, leave it like this. And otherwise, and now you perform your second cut. You take out the slice. It's practically much easier. Bit more far away from the cutter, right? Yes. Yeah. Which is far easier on normal bone than on this sawbone, because it doesn't cut properly. So always the first cut is the plantar cut, right? Yes. And then you go upwards. You go upwards, okay? For normal, it's easier, because you can work with normal tissue easier than with this sawbone. No, nothing. I do it because I don't see what I'm doing now. So that's your second cut somehow, and that's now it's far too big, But you'll do the second cut. And you get your osteotomy. So what happens now, if you take out your 1 to 3 millimeter flap, is that this head moves slightly back. And it does it itself, and it's enough.
It's just 1, 2, 3 millimeters. It's most of the time it's enough. It's just if you want to shorten it more, you have to do it with more pressure. But the more you want to shorten, the more plantarization you get. You see, and the more problems afterwards you get. So there is some limitation to that. You can't fix it like this. If you have a hammer toe like yes. this, you first do your hammer toe and then you do your vial. You would release the collateral ligaments, and I would prefer doing the vial, and afterwards, because I get shortening, I see what I have to do with the tendon. How so much I you have to do it? first, for most of the time, it's enough to do the vial because you do the shortening, and the problem is gone. If not, then you can still can do your hammer toe. So this slides back, and now you take your K-wire, and you drill it in. So can you give me a hand? Yeah, it would be nice. Yeah? Yes, okay. So you are going to drill it in. Okay. For normal, you feel how deep you are, and if you are in the cancellous bone or not. You shouldn't go through the second corticalis. Through the table, you mean? You shouldn't go through the table. Through the second corticalis, okay? Through the table. Okay, and now what you do is you measure the length. What kind of screws do you use? We have special screws for that. We have a wire screw. It's a really small screw. It's a twist-off screw. It's a twist-off screw, and 1.2. It's a really, really small. Yeah, and They'll live there forever, right? yeah, I'll send it to you to pick it out. Yeah, okay. You can. You actually can. I not. No. We only use the wire screws. Yes, just twist-off screws. Yeah. There are more ways that lead to I got questions why don't you use K-wires, You can, if you don't have wire screws, you can do it with K-wires, but you have material dislocation, you have rotational problems, and it's easier if you have the right material, of course. So if you still have a hammer after that, what do you do? If you still have a hammer toe, you see if is the problem the ligament, then you can do a lengthening, If it's too short, you can do a lengthening, maybe look if it's enough. You can perform a hormone operation as you wish. You can do afterwards a temporary arthrodesis, it's with the K-wire as you wish, Depends on your patient, depends how it looks afterwards. But for most of the time, it's enough if you do a while. They're relaxing because of the shortening. Yes, because of the shortening. And what you do afterwards, if you've done your fixation, because this one slided back, you have some bone here, so you just get your lure or your saw and you cut it off, and that's it. And that's it. So you want to try, please? Why not? There are 3 toes here. You can. So that's the aim of the course, to try it. It's you can't do it wrong. I can help you if I'm holding this though, like this. Okay. So that a bit flatter. Flat? No. Flatter? Yeah. Yes. Yeah, like yes. this. Yes. Yeah, it's harder. Yes. I think you should try here. Yeah. Yeah, here, and that would be fine as an angle. Yes. Maybe a bit down. Yes. Now. Yeah. And now, that's what I showed in the presentation. We are taking a scissor to mark your osteotomy, and then it's easier to do the cut, because you're not doing like this. Yes. Like this, probably. No, that's too far. It's too much. It would be like this. Yes, like this. Yeah. Yes. Yep. More? No. Less, like this, yeah. Yes. A bit, yeah. Yeah, like this, yes. Now you are too flat. I'm too flat. A bit too flat. It's okay, it's still okay, but it shouldn't be more. It shouldn't be more. Now you do the second. Yeah. It's really hard to do it on the sawbone, so
that's going to be too much. If you're taking out this slice, it's far too much. It's too much, Yeah, right? it's far too much. Yeah, half of it, but it's really hard on the sew-bone model. You weren't gonna be able to just do it like that? Just leave it like this. I think it's really hard to do it on a sew-bone model. Okay? Yep. And now it's going to slide back. It should be like this. It should be, yes, so 1 or 2 millimeters. Yes, it should be like this. Yeah. And it slides back, and you take the K-wire. Wait, it's like this. So usually how much do you slide it back? Like 2-3 millimeters. 2-3 It's millimeters. not much. That's enough. It's not much. You get plantarization. You don't want to fixate it like this because it's the original way we had it. You want to slide it a bit back, yes, like this. And the more you get for the screw, the better. So the screw, if you drill it, it should angle like this, so you have more To screw. have a good stabilization. Yeah, to have a here, better stabilization. Yes. Yeah. Yes. Okay. Okay, you are not in there. So afterwards you look into the joint. You take another K-wire. You measure the difference and the length of your screw. Yeah. That's what we do. And then you fixate it. Okay. Afterwards you cut the slice here and That's you're it. done. That's it. So guys, try it. We still have two. One. Yeah. Go ahead. It's easy. So, metatarsal and your blade, how much Yes. it should be? Approximately, I would say it's about approximate. Not that would be 45, you know. Yeah. So it should be maybe 60? 25. Yeah, 60s. Yeah, 20 more. You know, it's about 20, 25 more. Do you aim the end of the head? Yeah. You can, but for normal, you can't feel it. Yeah. You can't feel it, and you can't see it. It's a bigger, but sometimes And you it's get a bigger. smaller. Yes. Very small. The further away you go, the harder it gets. It's easy to do it on a second and on a third. To do it on a fourth They and a get fifth, they get smaller, smaller, yeah. and it's Yeah. harder to do it. There you go. Try. I would lie if I'd say I'm doing it always right, but I still am trying, you know. I did it twice and I wasn't satisfied. Okay, I just do, Aiken and Chevron or Austin. The problem is if you have old patient to get the fixation with the screw. If you have a really bad bone stock, it won't you cannot stick to get the them bone. together, Yeah, right. and as I told you, yeah, perfect. Yeah. As I told you, you just have one chance to do it right. If you miss this cut, if you do this cut too steep, you are not able to correct it afterwards. It's really hard to correct it afterwards. Yeah, you know? absolutely. Because it's small and you don't have much variation, you know? Here you go. Would be like that. Okay, you take it? Yeah. Sure. And But it's- sometimes they are yeah. so small and so osteoporotic, so... If you see our screw, the screw is Yeah, I know the tiny. screw, yes. They are tiny, but it's and afterwards, if you drill it in, it's a twist-off screw. You know the screw. Yeah. So you drill it in until you have like 2-3 millimeters to the bone. Then you twist it off, and then you drill it in by hand, and you really feel how the compression comes more and more. You know, and it holds. You know, we don't have problems with material loosening. They can full weight bear it the next day. They're very good. Yeah. Yeah. They fix very well. Okay. Should I help you? Yeah. Like this. Okay. Yeah. Okay. That's the angle you want to approximately aim. Yes. You chosen the hardest one to do it. If you go on left. No, you have to get steeper a bit. Yeah. Otherwise you will. Yeah.
And now just reduce the angle. Yes. And now you. Whoa, sorry. No problem. You do it quite well. Yeah. Oops. Sorry. No problem. Everything's right. Yeah. You did a good job. That's the hardest one to do. For normal, you won't drill. You're not drilling. It's far too big. You are making a big hole in your head, and you won't get the fixation. Oh yeah, this one is big. Try if you want. Still do the Mao inhäuser osteotomy? Not really. No. Not really. Why? You? No, I'm not doing it. I was curious if you have some cases or anything. Look, I'm pretty young in this topic. You know, I have much older ones. You know, like Florin, and they do the difficult cases. The easy, just while osteotomies you can do. What do they do in the difficult cases? What kind of difficult cases are we talking about now? Charcot foot? What cases do we talk about? You know? Yeah, Charcot. Do we talk about Charcot foot? Less is more, if you ask me. You know? Yeah. Less is more. Do we talk? You don't want to perform a valve osteotomy in a Charcot foot patient. You know? You have all the complication possibilities you have. You have loosening, you have infection, you have material which is not. There is no bone to fix it to. You know. So for normal. Yeah, you have to look at the foot. What's the problem, you know? I mean, if you have a bunion, anterior flat foot. Yeah, flat foot is a complete different case than while osteotomy. We use in children. We use the arthrodesis, and we use them quite often. They really get really good. They do perfect. We don't do kids. I mean, kids are completely separate in our country. Yeah, you don't do surgery in kids? No. Who does it? Well, there are different specialists for orthopedic, for kids. It's the whole specialty for kids? Yeah, that's completely different. Okay. It's called pediatric orthopedics. And they do just pediatric operations? Just kids. But just kids, do they do abdominal and stuff too? Well, are they like a kid doctor? They used to, but now they're separate. Okay. Since like a few years ago, they are only pediatric orthopedics. But they used to do anything, like. Should I help you? Yeah. Okay. I'm sorry. I have to help her. Oops. How can I help you? Let me see. Wait a minute. Just do it like this. Yes. It's a second. Yeah, it's a bit big. Where is it? I think this one is. This one? No. Yeah, maybe. This one? It would be this one, I think. No, it's too big too. No. So find the finger. You use this technique for flat foot or round foot? You can use it additional, depending what you want to correct. You can use it always as an additional procedure too, Just go ahead, fix it. Huh? Please change tables. Thank you. Okay. Yeah, you're welcome. Thank you. Are you a resident in Thank you. In Austria. Unde stau? La german? American, germanul la ta. Sorry, microphone. Okay. Yep. What do you need? Oh, you're going to do this? Going to film this? Okay. Another. Let's change. Okay. Did you change tables? Yeah, got it.
Okay, so what you're going to do is you're going to cut off the bump first, and that gives you the face, so that when you're doing this, you're looking at a circle, and the middle of it's going to be the center of your apex where you're making this cut. And then you're just going to make a cut to avoid the dorsal periosteal vessels, so it's got to be proximal to them. And planarly, what you want to do is make it proximal to the sesamoid apparatus. So if you do those two things, you're not married to the 60-degree angle, you're just making it angled enough to avoid those two structures, making it as less acute as possible, because you don't want to make it too acute, because you thin out the bone so much it'll just crack. So what you want to do is make it a little less acute, but you want to get beyond the vessels dorsally and beyond the sesamoid groove planarly. That's all there is to it. Other than that, you're angling it. Usually the foot has a varus component to it. So if you don't level the first metatarsal with the fifth metatarsal, when you walk, you will slam into the ground and walk off the side and undo your bunionectomy. You get it? So what you want to do is bring that down and level it. So wherever the fifth metatarsal head is where I want to angle my cut to. So I'm aiming at the fifth metatarsal head, not proximal to distal, superior to inferior. You get it? So that way, when you walk, you're level. Those two bones are equal, and they won't rotate to get you into valgus again. So, yeah. So who's doing this? Anybody can do this. So, yeah. First step is remove the bump. So you can just go ahead and remove that bump. Aim right for this corner right here. So aim a little bit more this way. Go right, yeah. It's good. You in my way? I'm in your way? It's okay, I'd angle a little more this way, but yeah. Good. So now, that's all right. That will all come out in the next cut anyway. It's okay. It's okay. So now, what you're going to do is you're going to mark the middle of this. You know, just so you know where it is. So because the sesamoid is connected in sawbone, so it's not. The head is right here, not here. You get it? So this is about the middle, and that's what you're going to do is just mark the middle, and then you're going to make your cuts like this. You're going to make it go from here. Yep, that's the apex. I'm going to go, and you're going to avoid these vessels. So I'm going to go back to here, about, if I could make that straight. And then here you're going to go and avoid the sesamoid apparatus. Got it? It turns out that it is about 60 in an average person, but in a small person it's a bigger angle, and in a big person it's a smaller angle. Yeah. Yeah, yeah. Could you do me a favor and just hold that for a second so he doesn't lose it? Yeah, thanks. And what you'd be doing, stop for a second, would be aiming toward the fifth metatarsal. And you know why? Because you're trying to plantar flex that a little bit. Yep, that's it. Nice. Just make sure you go all the way through dorsally. That's good. Okay, now go through, make your plantar cut. Yeah, should be okay. Yeah. Okay, so now, what you've done, now you can move this over as much as a third of the cortical thickness. Not here, ignore this. This is irrelevant. If you think it's a third there, you'll never correct enough. You get it? It's a third there. And so you can go all the way over. I can go over to there in plenty of correction and plenty of bone still contacting. So now you've plantar flexed it a little bit. You can see how much you plantar flexed by how much down it moved because you angled that cut down. You get it? And so now you've shortened it a little bit, just a hair, not much at all, which is what you want to do. You don't want to shorten that much. And then you're ready to fixate. So all you're going to do is fixate it is drive a wire. There's a guide wire here, a skinny little K-wire. I think that's it. That is probably it. Don't stab yourself and wait a second. Yeah, that's it. Choke up a lot. Make that short. Make that short. Or it'll bend too much. And then you go right from here toward the head. Would you do me a favor and just hold that toe without letting them stab you? Don't move your finger away. Yeah, there you go.
That's from it. here. Yeah, you don't want him to stab you. And I'm going to move this over right to there. Right about even there. Yeah, good. We're good. You're going to go and aim for the middle. Aim from right here, from the middle of the shaft. Yep. And then aim for the middle of the head, plantarly. Right in the middle of the head. Center. Right to the center of the head. That's perfect. That's perfect. Aim up a little bit. Go. Move your hand up a little bit. It's going to be too far dorsal. That's okay. It's close. That's good. That'll be good. That's good. That's good. You're out. Yeah, you can leave that there. It's just going to be your guide wire. So then you're going to drill. This will drill. I don't know. This thing has been kind of acting up. Let me see if I have the universal fix-it instrument for a drill. Yes. Yes. Yeah, it works. Romania and the United States, the same instruments. Yes. Yeah. That's great. That's great. So then you pull the wire out with it. So now what you do is depth gauge it. So you put this through and measure that, okay? So you're all through and you're just going to measure that. So hook this on the outside and you can go ahead and measure that. You know, you're through that. Go ahead and help yourself to measuring it. $44? Ah. We end right about here, 44. Is that a 3.5? Yeah. Self-tapping. That should do it. That might be a little bit long. 44. We'll try it. What kind of size? Pardon me? He said 44. 44. He got it. I think we're okay. No. This is lagged, so you don't have to over drill, and it's a cancella screw, so it's not. It's only partially threaded. Right. Good question, though. It looks a little long to me. I mean, it looks like it's going to be long because it's too long. So we'll go with something like a 30, maybe a 34. This might be closer to reality. No harm done when you notice that before you, yeah. Pretty good technique. Sticking out a little bit? Is it? Yeah, nice. Very nice. Yeah, it looks good. Looks good. So the next step is you take this and saw this off. Yeah. So it looks good. Looks good. Looks real good. So take this and saw that piece off right here. And the best way to do that is dorsally, so you don't go into the shaft, the cortex too much. So go right from the dorsum, top down, top down, top down, up, up, up. Yeah, yeah. And go right in line with that, and it'll direct you the right way. There you go. And then this is a good piece in case you get in trouble. You can use this as a graft. If you want to angle it differently, you could loosen the screw, put a little graft in, thin this out, make it go planar, or make it go medial or lateral, whichever way you want. And that's the way to do it. Then when you're done, only one screw. When you put two screws in, you'll have more cracked bone. Then it's not worth it. One screw is fine. This is a pretty stable osteotomy anyway. You can wait there the day you do it, but you it's a practical thing. You got to control swelling and all that. But here's what you do afterward. When you're done with this osteotomy, then you've got to release the sesamoids, and you really got to make them mobile. And what everybody does, they minimally do that. But the sesamoids haven't moved in the right direction, so they're track bound. And when you correct it, they're not going to move unless you mobilize them. So you got to mobilize them. So if that doesn't bend 90 degrees on the table,
Don't leave that surgical setting until it moves freely, because otherwise it never will move. And everybody makes 3 mistakes. Either dorsiflex the head, which jams it and makes it stop moving, or they don't release the chest point, which is the most common mistake people make, and then it stops moving. Or post-operatively, they just immobilize it too long, which makes it stop moving. And you got to get it moving within 2 weeks. Otherwise, it won't. Everything will stiffen up from scarring. Yep. And then I put them in a cam walker when they're going to walk, so they're like a cast boot stuff. So, yeah, that's it. Thank you. Yeah, it's good. Thank you. Good. Yeah. Yep. Thank you.
Informații luate direct de la Schimbare de mese, putem schimbați mesele. Please change tables. Please change tables. Mai multe tehnici, da? Și prima este bunionectomia. Hai că nu, tu știi, să facă el. Da? Da? Da, cum se face asta? Stai așa, cum se face întâi? Ce, adică de aici, de ce? Deci din distal în proximal și ce urmărim să vedem aici? Să urmăresc corticala asta. Și să nu fiu în sol. Vedem care este limita suprafeței articulare, da? Și trebuie să te duci la
razant cu suprafața articulară, la limita cu os sănătos, da? Ok. Hai. Tu vrei, nu, tu țini mai bine. Stai că ți-o ține să e bișor, așa cum știu. Să formă el acum. Nu, asta nu mai ține, ține bunione. O să, să nu cadă pe jos. Mă văd pe Facebook. Mă văd Adelina. Am operat cu Matei, părintele. Bun, se păstrează. Urmează să facem acum tranșele de osteotomie. Și pentru achin. Și trebuie să facem niște marcaje. Da? Prima tranșă este paralelul cu interliniul articular metatarsofalangian, la 6-8 mm de acest interliniu. Da? Și anume, marcăm acum, ea este orizontală. Stai. A doua tranșă este La un unghi. În funcție de cât e... ne uităm la ăsta? La falanga 2, da? Teoretic, traiectul trebuie să fie perpendicular pe axul falangii 2, la 3-4 mm de această tranșă, da? Da? Asta ar fi asta e 4 mm, da? Oricum asta, deci acum asta e teorie, practic. Da. Nu știm noi, românism. Da. Nu crezi că așa? Așa. Crezi că la asta și paralel. Bun, și lăsăm asta, trebuie să punem broșile. Ghid. Broșile ghid pentru osteotomie. Nu facem osteotomia fără... Adică eu dai, a dat așa și o dată... Poți să o tragi pe aici. Deci punem broșile ghid paralel cu aceste broșe. După aceea o să realizăm tranșele. Da? Broșile ghid le punem după marcajele care le-am făcut, un pic mai la distanță, ca să nu te încurci cu tranșele. Hai! Stop. Mai dai un pic. Așa. Și urmează a doua broșă. Așa. Las că rezolvăm. Schidăm cu data. Vezi că e și cu sonul înregistrare. Hai. Deci după marcajul care l-ai făcut, mai distal, ca să ai loc de asta, paralel cu marcajul, da? Nu-i bun? Nu, stai, duce la mână. Ai tras prea... Și nici eu n-am scos-o prea... Stop. Stai să deșurbezi bine. Așa. Și acum facem ce vrei tu să facem de la început, fără broșii. Poftim. Deci, trebuie prima tranșă, trebuie să respectăm, cel mai important, să respectăm corticala externă, să nu o rupim. Okay. Și paralel cu cele două broși. Tranșele să fie realizate atât dorsal cât și plantar, da? Hai. Deci, paralel cu broșa lui doctorului Iniță. Da. Vezi că ăsta nu-i os. Stop. Da, vezi dacă și plantar e realizată tranșa. Plantar. Hai, dar tot așa, plantar, lucrăm numai până. E bun, e făcut. O leac. Stop. Același lucru și aici. Eu te debotez aici, Dan de desubt și te-ai dus. Stai. Stai așa să strângă și tu. Hai să-l încurci. Stop. Trebuia să te duci ca să te unești cu tranșa cealaltă. Stop, că ai să o rupi. Păi, dar trebuie să o rupim. Să nu o rupim. Adică să țină. Hai să știi.
Ne ajută la consolidare, da? Asta. Hai. Ca să ai corticala integră aici. Și acum scoate micul. Prin micromișcări. Dar nu, pune direct pe ic. Nu contează. Ia puțin, Sebi, că așa faci și în sală. Așa, la degeția. Dar să nu rupi în cortical. Vedeți că din 5, din 4 câte au fost, ai rupt. Bun. Ca la Focșani. Da, ca la... Nu, că din 4, 2 au rupt, 2 nu au rupt. Deci voi sunteți aici... Nu. Și acum, iai tranșa așa, ce facem după aceea? Facem translația internă și dacă mai trebuie făcut, nu mai rotăm. Mai facem și rotație. Da. Acum de Asta ne uităm optici, dacă Da. am greșit altceva. Acum urmează fixarea osteotomiei. Cum o facem? Poți să o faci fie cu broșă, fie cu șurub, fie cu o scoabă. Fizic, acum cum vrem să o facem? o broșă. Nu, hai să o facem cu un șurub. Pentru asta să scoatem broșile. Am scos deja una. Am scos deja a doua. Și facem cu un șurub. Nu așa, doctorul Sebastian, de să arăte. Facem cu un șurub după tehnica leg screw, da? Corect. Nu mergea bine acolo. Înțeles. Mi-a dat în mână. Bun, am să o rezolv. Cine face? Nu, dar de ce broșă? Eu îți țin, de ce mai sunt eu aici? De ce broșă? Păi da. Asta am vrut. Puteam să-i dăm tu canulată. De aici, nu? Da, de acolo o să facem, Pune întâi burghiul mare. Nu, e mare, că după aceea facem cu ăla mic. Bun, mulțumesc. Da. Nu. Suficient ăsta de mare? Un fier, da, resorbabil gros, îi dai 2 găuri aici. Da, gândește-te că tu acum deja e în corticala internă, nu mai ai. Păi da. Una așa. Acum se face doctorul Matei, cum se face tehnica leg screw. Deci acum este cu un burghiu care are diametru exterior al șurubului care vrei să-l pui. Da? Trebuie să fie traiectul care merge șurub perpendicular pe traiectul, așa. Și ăsta e burghiul gros. Se duce numai în fragmentul proximal cu el. Nu trece de... Da? Mulțumesc. Dar numai în proximal. Da. Măsor. Nu, că avem măsurător. Hai. Și acum ai celălalt. Prinescu. O duc cu ăla. Până în arteră, da? Exact. Vezi dacă îmi sângerează acum, Matei. Cine i-a pus, l-a pus ca să le enerveze pe doctor. Nu mă enervez niciodată în operație. Bun, acum măsoară. Lăsați că acum aici punem 1, 2. O să punem șurubul care îl avem. Înțeles. Terminăm cu niții. Hai, măsoară. 2, 8 am zis, da? 2, 6. Să punem 2, 4. Hai. Ați compactat, vreți? 2, 4, 2, 6. Hai. Start. De bord mașini. Dăm un șurub. Ai șurubelnița groasă? Asta groasă? Asta e groasă, sigur? A, nu, mai este și alta. Notați 2, Matei. Perfect. Dar vezi dacă e bună asta, că mai este unul și mai lung, să știi. Este perfect, domnul. Uitați-vă, verificați. Bine, hai. Sunteți mulțumit? Matei filmează să vadă post. Hai, lasă. Decât să-l țin eu, că nu poți să faci tu toate în operații. Ce să fac? Și-am fost învățat. Iar faci singur asta. Și nu ești pe traseu, care l-ai dat, că... Adem stânga lui, mă. Ia uitați-vă, băieți. Amputați reușit. Dacă cu stânga, s-a terminat operația, dacă e pe stânga. Ia ieși, mă. Gata, s-a nimerit operația. Asta e. Da? Efect de compresiune, da? Nota 9. Dacă era broșă, o puneam așa. Da? Și asta tot așa,
Cine a mai făcut? Cine am făcut la operația asta? N-am făcut Nimic. Exact. release. Releasing lateral. Dacă Fie- îi puteai da Nu, prin aceeași incizie. Incizia asta cu un mini homan. Uite aici, așa făceam așa. Cu bistul Din razant cicatrice, eu îți făceam aici deschideam și tu îi dădeai prin bistul trebuie să intre așa. Sau cu un farfece de disecție. Un farfece de la disecție care... Trebuie să intre și un pic ca așa. ori aici la digital. Da. Foaia vasculară. Îi spui de acum doctorului Cosma. Îi spui că ai făcut și tu achin și ai făcut și compresiune. Sigur. La ce? O să pui broșa dacă vrei să te mai joci. Da. Pune broșa, dacă tot vrei. O broșă subțire. Ai o broșă aici. Nu, dar este subțire, uite asta. Stai să o punem mai scurtă, nu mai prea lung. Nu mai ți-i spui că ai greșit, că ai rupt corticala. Și că alți colegi ai tăi nu au rupt-o. Două echipe nu au rupt. Intenționat am făcut, vedem în articulație, spui răspuns. Da?